Cum dansează ea, nu fac alte femei. Cristina Pucean. Toate privirile sunt pe dansul ei. Are corp obraznic, este number one. Ediție limitată, Alias Brazilia, Brazilia. Mișcă-ți buca, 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 mișcă-ți buca. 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 Reggaeton. Narcisa și Editale, ca în Jamaica dansează prințesa Cristina Pucean. Mișcă bombele la fel ca Negresa. Te face să le simți și să nu te poți opri. Te uiți la corpul ei, la fel ca la MTV. Mișcă-ți buca, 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 mișcă-ți buca. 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 Reggaeton. Cum dansează ea, nu fac alte femei. Cristina Pucean. Toate privirile sunt pe dansul ei. Are corp obraznic, este number one. Ediție limitată, Alias Brazilia, Brazilia. Mișcă-ți buca, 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 mișcă-ți buca. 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 Reggaeton.